Dumnezeu vrea să-L introducă pe Hristos în noi. El este sămânța femeii care îl distruge pe Satan. Amin. Planul lui Dumnezeu, conform bunei sale plăceri, este să se introducă pe sine în Hristos în noi. Dar cel mai rău lucru este să-i distragem pe oameni de la Hristos. Trebuie să-L vedem pe Hristos ca fiind sămânța femeii, Hristosul încarnat care a venit să-L distrugă pe Satan și să ne mântuiască de păcat și moarte. Oh, ce Hristos minunat avem! Amin! Săptămâna aceasta, în învierea noastră de dimineață, venim la subiectul calea de a-L primi, experimenta și savura pe Hristosul atot inclusiv, ca Duh dătător de viață atot inclusiv, suma binecuvântării atot cuprinzătoare a Evangheliei de pline a lui Dumnezeu. Suntem încă în cartea Galateni, care este o carte foarte bogată, care ni-l arată pe Hristosul minunat și atot inclusiv. În Galateni 3:14, în special, vedem că binecuvântarea lui Avram vine la noi, neamurile, care au devenit credincioși în Hristos, pentru ca noi să putem primi promisiunea Duhului prin credință. În Geneza 12, Jehova, Dumnezeul gloriei, i s-a arătat lui Avram și l-a binecuvântat pe Avram. L-a binecuvântat pe Avram și a promis că în Avram toate națiunile pământului vor fi binecuvântate. Dumnezeu l-a binecuvântat pe Avram cu două lucruri: sămânța, în care toate familiile pământului vor fi binecuvântate, și țara bună promisă. Ce legătură are Avram cu noi, credincioși în Hristos, care nu facem parte din poporul evreu? Atât sămânța lui Avram, cât și țara bună sunt un tip reprezentativ al Hristosului atot inclusiv care vine la noi pentru a fi binecuvântarea noastră astăzi. Realitatea tuturor binecuvântărilor date lui Avram este Hristos, care astăzi este Duhul atot inclusiv, dătător de viață în Duhul nostru, realitatea binecuvântării. Cu Avram, Dumnezeu l-a binecuvântat cu sămânța și țara, spunând că în el toate familiile pământului vor fi binecuvântate. Sămânța se referă la Hristos, care este sămânța lui Avram. Țara, realitatea țării bune, promise lui Avram și seminței sale, este de asemenea Hristos. Hristosul atot inclusiv, care este realitatea țării bune, iar el astăzi este Duhul dătător de viață. În practică, țara bună este Hristosul tot inclusiv. În realitate, în participarea noastră, Hristosul tot inclusiv este Duhul tot inclusiv, dătător de viață din Duhul nostru. De aceea Pavel, în Galateni capitolul 3, vorbește despre binecuvântarea pe care Dumnezeu i-a dat-o lui Avram, explicând că aceasta este promisiunea Duhului. Duhul atot inclusiv, dătător de viață, este împlinirea binecuvântării pe care Dumnezeu i-a dat-o lui Avram. Acest Hristos este Duhul astăzi, foarte subiectiv și experiențial pentru noi. El a fost revelat în noi, El trăiește în noi și El este format în noi. Amin. Planul lui Dumnezeu este să-L introducă pe Hristos în noi. Cel mai rău lucru este să-i distragi pe oameni de la Hristos. Cartea Galateni dezvăluie faptul că planul lui Dumnezeu, după buna sa plăcere, este acela să-L introducă pe Hristos însuși întru noi. În același timp, această carte dezvăluie că cel mai rău lucru este acela de a distrage pe oameni de la Hristos. Vezi Efeseni 1:5 și Galateni 1 de la 4 la 17, 2:20 și 4:19. În special, cartea Galateni arată că religia este epoca prezentă și rea care ne distrage de la savurarea lui Hristos. O, Doamne Iisuse! Buna plăcere a lui Dumnezeu este să-L introducă pe Hristos în noi. În inima revelației divine, Galateni, Efeseni, Filipeni și Coloseni, îl vedem pe Hristos fiind introdus în noi în multe feluri. În Galateni, în special, îl vedem pe Hristos fiind opus religiei, legea și cu tradițiile ei. Hristosul, pe care este centrul economiei lui Dumnezeu, este opus tuturor celorlalte lucruri, inclusiv religiei, tradiției, legii și oricărui alt lucru. Dumnezeu vrea să-L introducă pe Hristos în noi, astfel încât Hristos să fie totul pentru noi. Cu toate acestea, cel mai rău lucru, conform cu Galateni, este să-i distragi pe oameni de la Hristos.
O, Doamne Iisuse! În Galatenii vedem pe iudaizatori care erau păzitori ai legii, oameni mântuiți, distrași de păzirea legii. Așadar, erau distrași de la Hristos către lege. Apostolul Pavel și-a scris epistola către Galateni pentru a aduce înapoi pe credincioșii distrași, pentru a aduce de la lege la Hristos. Satan, cel subtil, folosește orice lucru și chiar toate lucrurile, pur și simplu pentru a ne distrage de la Hristos. El folosește atât lucrurile rele, cât și cum ar fi lucrurile lumești, lucrurile păcătoase, etc., cât și lucrurile bune, cum ar fi lucrurile spirituale, lucrurile morale, lucrurile etice și chiar religia, pentru a-L înlocui pe Hristos în noi. O, Doamne Iisuse, trebuie să înțelegem că viziunea centrală, linia centrală a lui Dumnezeu este aceea, dorința centrală a lui Dumnezeu este aceea de a-L introduce pe Hristos în ființa noastră, într-un mod subiectiv și interior. Însă, acest lucru este în contrast cu religia. Religia este folosită de Satan pentru a ne distrage atenția de la Hristos. Prin urmare, în Galateni 1:4, Pavel spune că Hristos a dat pe sine pentru păcatele noastre ca să ne izbăvească din această epocă rea, după voia Dumnezeului și Tatălui nostru. Religia de atunci, legea dată de Dumnezeu cu rânduielile și regulamentele ei, a devenit o religie care, în ochii lui Dumnezeu, era epoca prezentă rea. Astăzi este la fel. Biblia, dată nouă de Dumnezeu, cu multele tradiții ale creștinismului, regulile și regulamentele, poate deveni o religie pentru noi, acoperindu-ne și împiedicându-ne să vedem persoana vie a lui Hristos. Nu doar lucrurile rele din lume, ci chiar și lucrurile bune, chiar și învățăturile bune, doctrinele sănătoase ne pot distrage de la a savura și a-L experimenta pe Hristos într-un mod subiectiv. Hristos este centrul economiei lui Dumnezeu, dar Satan folosește toate lucrurile pentru a ne distrage de la Hristos. Fie că noi să fim eliberați de orice lucru și de toate lucrurile care ne distrag, care poate fi un văl împiedicându-ne să-L vedem pe Hristos, să savurăm pe Hristos și să-L experimentăm pe Hristos. Fie că noi să ne deschidem Domnului și să ne îndreptăm inima către El, chiar cerându-i să depărteze orice văl și să ne salveze din epoca prezentă rea. Fiecare dintre noi este afectat de epoca prezentă rea, de aspectul actual al religiei, care ne împiedică să-L vedem pe Hristos, să-L savurăm pe Hristos și să-L avem pe Hristos introdus în noi. Fie ca noi să vedem că intenția lui Dumnezeu este să-L introducă pe Hristos în noi. Dar subtilitatea lui Satan este să folosească religia pentru a ne ține departe de Hristos. Religia pare bună, cultivată și aprobată de oameni. Totuși, ea ne separă pe noi și pe toți credincioși în Hristos de Hristos. O, Doamne! Deși mulți oameni religioși pot fi considerați buni și aprobați, chiar având un comportament lăudabil în ochii omului, totuși a fi religios înseamnă a fi separat de Hristos, chiar a cădea din har. Vezi Galateni 5, capitolul 5. O, Doamne! Din punctul de vedere al lui Dumnezeu, orice lucru și toate lucrurile care ne separă de Hristos este ceva rău, inclusiv lucrurile cele mai morale, etice și religioase. Fie ca noi să ne pocăim și să ne întoarcem la Domnul, revenind la savurarea și experimentarea lui Hristos. Amin. Doamne Iisuse, mântuiește-ne din epoca prezentă rea. Descoperă-ne ca să te vedem. Ne deschidem ție astăzi. Strălucește tu asupra noastră. Expune epoca prezentă rea din noi și eliberează-ne de uzurparea lui Satan. O, vrem doar să te savurăm, să te experimentăm. Fie ca să vedem că Dumnezeu dorește să-L introducă pe Hristos în noi. Fie ca să vedem că Satan este atât de subtil încât folosește religia și multe lucruri bune și morale și etice și spirituale pentru a ne separa de Hristos. O, Doamne, vrem să-ți dăm atenție doar ție. Vrem să pierdem din vedere toate lucrurile în afara ta. Slavă Domnului! Hristos este centrul nostru. Hristos este totul pentru noi. Te iubim, Doamne, și venim la Tine.
Nu vrem doar să știm despre tine, să facem lucruri pentru tine, te vrem pe tine. Vrem să te savurăm pe tot parcursul zilei. Introdu-te în noi astăzi. Eliberează-ne de orice lucru care ne separă de tine. Salvează-ne din epoca prezentă rea, conform voinței Dumnezeului și Tatălui nostru. O, Doamne, fie ca să avem punctul Tău de vedere, ca să ne putem da seama că atât lucrurile bune, etice, morale și spirituale sunt de folosite de inamic pentru a ne separa de Hristos. Amin. Hristosul încarnat este sămânța femeii care se distribuie în noi și îl distruge pe Satan. Domnul Iisus este o sămânță întreită. El este sămânța femeii, sămânța lui Avram și sămânța lui David. În Geneza 3:15, după ce omul a căzut, Dumnezeu a venit atât pentru a-l judeca pe Satan, cât și pentru a face o promisiune. El a promis că sămânța femeii va zdrobi capul șarpelui. Cunoaștem cu toții exorisia din Geneza capitolul 3, unde Eva a căzut pradă seducției lui Satan și a mâncat din rodul pomului cunoștinței binelui și răului. Apoi Dumnezeu a venit și a făcut o promisiune și o binecuvântare. Deși Adam și Eva s-au rușinat pentru că ei nu l-au ascultat pe Dumnezeu și a căzut pradă planului lui Satan, Dumnezeu a venit și a făcut o promisiune. Promisiunea a fost că El va pune vrăjmășie între sămânța femeii, care este Hristos, și șarpe. El va zdrobi capul șarpelui, iar șarpele îl va zdrobi la călcâi. Aceasta a fost cea mai mare promisiune. Adam și Eva au crezut că vor muri, pentru că au mâncat din rodul greșit, din pomul greșit și nu l-au ascultat pe Dumnezeu. Totuși, când ei au auzit acest cuvânt, și-au dat seama că vor avea o sămânță. Această sămânță, așa cum a promis Dumnezeu, va zdrobi capul șarpelui, iar șarpele îi va zdrobi călcâiul. Aceasta este prima predicare a Evangheliei, care a fost făcută de către Dumnezeu însuși. El i-a spus omului că omul a păcătuit și este condamnat, dar Evanghelia este că există o sămânță care vine să zdrobească capul șarpelui. Slavă Domnului! Această promisiune s-a împlinit 4000 de ani mai târziu, când a venit Hristos. Cu 700 de ani înainte de venirea lui Hristos, Isaia a profețit zicând: Iată, fecioara va rămâne însărcinată și va naște un fiu și va pune numele Emanuel. Vezi Isaia 7:14. Biblia este cu adevărat uimitoare. Dumnezeu predică Evanghelia primului om, apoi, mulți ani mai târziu, Isaia profețește și încă mulți ani mai târziu, Hristos vine să împlinească atât promisiunea, cât și profeția. Hristos nu s-a născut din om, din bărbat, nu cu sămânța omului, ci din femeie, fiind sămânța femeii. Hristos a fost zămislit în pântecele Mariei pentru a fi sămânța femeii, nu sămânța unui bărbat. Când a venit Hristos, Dumnezeu a devenit om. Aceasta a fost încarnarea lui Dumnezeu. Putem spune că importanța încarnării lui Dumnezeu este chiar mai mare decât creația lui Dumnezeu. Dumnezeu a creat cerurile și pământul și toate lucrurile minunate din ele, dar Dumnezeu încă era Dumnezeu, lucrurile create erau încă lucruri create, iar omul este încă separat de Dumnezeu. Dar după 2000 de ani, acum 2000 de ani, Dumnezeu a venit în umanitate. El nu a venit doar să viziteze pe om, așa cum i-a vizitat pe Adam, Avram, Moise și mulți alții, ci a venit să rămână în om, chiar să locuiască în om, să se contopească cu omul și să fie pe deplin una cu omul. Promisiunea seminței femeii se referă la Hristosul încarnat. Vezi Matei 1:16 și Galateni 4:4. Maria, mama lui Isus, a fost o descendentă din împăratul David și l-a zămislit pe Hristos prin Duhul Sfânt. Aceasta este cea mai mare minune din univers. Dumnezeu a devenit om. Divinitatea a fost adusă în umanitate. Aici vedem contopirea și unirea lui Dumnezeu cu omul. Hristos, ca sămânța femeii, implică faptul că Dumnezeul complet a devenit un om perfect prin distribuirea sa în umanitate. Vezi Ioan 1:1 și 14 și Matei 1:23.
Dorința lui Dumnezeu în economia sa este să se distribuie în om pentru a se face una cu omul. În eternitatea trecută, Dumnezeu a rămas în sine însuși, dar, la un moment dat, El a avut sfatul și dorința să nu mai rămână în sine însuși, ci să-și aducă divinitatea în umanitate și să se contopească cu omul. El a profețit despre aceasta în Geneza 3:15 și a împlinit această promisiune în Matei 1, unde vedem că Maria l-a zămislit pe Domnul Iisus. Domnul Iisus a fost zămislit în ea. Aleluia! Dumnezeu a intrat în pântecele unei fecioare, a rămas acolo 9 luni și s-a născut din ea pentru a fi un om Dumnezeu. El este Dumnezeu cu noi și s-a distribuit în noi. Apoi, după ce a trăit 33 de ani și jumătate pe pământ, El a fost crucificat. Prin crucificarea sa, El a judecat și l-a distrus pe Satan și a îndepărtat păcatul și a judecat lumea. Apoi, El a făcut un tur al locuinței morții și a luat cu sine cheile morții și ale locuinței morții. A tratat și a avut grijă de toate lucrurile negative. Apoi Hristos l-a distrus pe Satan și l-a terminat pe omul vechi. Amin. El a tratat toate problemele negative, astfel încât intenția pozitivă a lui Dumnezeu să poată fi împlinită. El dorește să aibă un om pe pământ care să-L exprime și să-L reprezinte. Acesta este Hristos ca sămânța femeii. Astăzi pe pământ, distribuirea lui Dumnezeu însuși în umanitate îl include nu doar pe Hristos, ci pe noi toți, credincioșii în Hristos. El este omul Dumnezeu, iar noi suntem și noi oameni Dumnezeu. Oameni Dumnezeu. Scopul venirii lui Hristos ca sămânța femeii a fost acela să-l distrugă pe Satan și să ne mântuiască de păcat și moarte. El a venit să-l distrugă pe Satan, șarpele, lucru care a fost obținut pe cruce. Vezi Evrei 2:14. Iar acum El ne mântuiește de păcat și moarte. Mai mult, El își stabilește în noi umila sa casă, El zdrobește în noi capul șarpelui și șterge asemănarea lui Adam, chiar imprimând imaginea sa în locul ei. Slavă Domnului! Amin! Doamne Iisuse, îți mulțumim că ai venit ca sămânța femeii pentru a împlini promisiunea pe care le-ai făcut-o lui Adam și Eva. Aleluia! Dumnezeu însuși a devenit om pentru a fi sămânța unei femei, născut din femeie, născut în carne. O, slavă Domnului! Dumnezeul complet a devenit om perfect prin distribuirea sa în umanitate pentru a-l distruge pe Satan și a ne mântui pe noi, credincioși în Hristos, de păcat și moarte. Te lăudăm, Doamne Iisuse, că ai venit ca sămânța femeii pentru a-l distruge pe Satan în noi și ne mântui de păcat și moarte. O, ne deschidem ție. Vrem să ne concentrăm doar asupra ta. Vrem să te savurăm și te lăsăm să zdrobești capul șarpelui în ființa noastră. Distribuie-te mai mult în noi. Contopește-te cu noi. Te iubim și ne deschidem ție. Stabilește-ți în noi umila ta casă. Ridică-te în noi ca sămânța cuceritoare a femeii și zdrobește în noi capul șarpelui. O, șterge asemănarea lui Adam din noi și imprimă imaginea ta în locul ei. Amin, Doamne, te iubim și vrem să te savurăm ca sămânța femeii astăzi. Amin.